A revenit asupra acelui audit în sensul în care s-au verificat metodele sau s-au verificat măsurile prin care ceea ce a propus auditul a fost pus în aplicare sau nu. Din păcate, acest audit din iulie, la sfârșitul iulie, începutul august 2016, a reliefat faptul că măsurile fundamentale nu au fost puse în aplicare. Direcția economică și cei care erau în aparatul de specialitate al primăriei ar fi trebuit, încă din momentul, măcar în al 12-lea ceas, din momentul formării bugetului Consiliului Local, în februarie 2016, ar fi trebuit să tragă atunci semnalul de alarmă și să nu lase lucrurile să treneze, astfel încât din martie, aprilie, sumele respective să nu mai fie achitate către CSM și să se ajungă la situația actuală. În afară de această analiză, am venit și cu o serie de propuneri pe care le-am identificat în vederea soluționării, așa cum am spus, a unei părți din problemele existente la CSM. Dar, încă o dată subliniez, lucrul acesta nu poate fi făcut decât de către Consiliul Local, pentru că atât timp cât acest club a fost înființat de Consiliul Local, tot Consiliul Local este cel care poate să ia o serie de hotărâri care să ducă la o mai bună desfășurare a activității acolo. Măsurile pe care le propuneam și care sunt foarte clare, în primul rând trebuie o nouă analiză, să vedem dacă din de vedere financiar, bugetar, municipalitatea are posibilitatea de a finanța întreaga activitate de acolo. Pentru că acolo vorbim pe fond de 3 tipuri de activități. Prima activitate este cea legată de administrarea bazelor sportive și fără doar și poate aici trebuie să depunem toate eforturile financiare ca să susținem bazele sportive în continuare. Activitatea legată de sport, care poate fi pusă pe 2 paliere. Am văzut că se face o mică confuzie și fac aici o mică paranteză. Sportul de performanță și sportul de masă, făcându-se confuzie între sportul practicat de copii și juniori și sportul practicat de seniori. Nu, trebuie făcută delimitarea foarte clară între sportul practicat de copii și juniori, care poate să fie în aceeași măsură și de masă și de performanță, și sportul practicat de seniori, care poate să fie la fel de masă sau de performanță. Bun. În urma acestei analize făcute de către aparatul de specialitate și de către mine, noi putem în continuare să susținem activitatea sportului practicat de copii și juniori, chiar dacă este de masă sau de performanță. Iar aici, o soluție propusă și cu care trebuie să venim de asemenea în fața Consiliului Local și să accepte acest lucru, dacă consideră oportun, pentru că atunci când în Consiliul Local vorbim de oportunitate, este acela de a identifica posibilitatea plății antrenorilor pentru practicarea sportului de către copii și juniori. Iar această soluție, din punct de vedere juridic, există prin mărirea organigramei, în primul rând realizarea unei analize asupra organigramei existente după delimitarea celor 2 categorii de activități, administrare, baze sportive și sport, și, dacă este necesar, mărirea organigramei cu un număr de posturi, astfel încât să avem număr necesar de antrenori care să realizeze sportul, îi sprijine pe copii și juniori în demersul lor de a face sport. În ceea ce înseamnă sportul de seniori, aici trebuie să avem în vedere faptul că aproximativ 60% din sumele alocate din bugetul Consiliului Local către CSM pe partea de sport se duc către cele 4 secții importante, să spunem, cele de handbal feminin masculin, cele de basket și cele de fotbal, cele care pe fond, de fapt, au dus la acea creștere, să spunem, exponențială a sumelor de bani cu care municipalitatea asigura finanțarea acestui club. Aveți materialul, îl pun la dispoziție. Acolo o să găsiți tot în acest material, ca anexă, să spunem, rezumatul, sumarul punctelor importante din rapoartele de audit făcute fie de Comisia de Supraveghere realizată de către consilierii locali, fie
raportul realizat în urma misiunii de audit de către Serviciul de Audit din cadrul primăriei, iar într-un CD o să aveți și documentele, așa cum au fost elaborate de către cele două entități. Plus măsurile regăsite apoi de către Serviciul de Audit ulterior și răspunsurile primite de la diversele instituții până la momentul ședinței de Consiliu, la întrebările pe care municipalitatea le-a pus către Ministerul Tineretului și Sportului, către Ministerul Educației, Ministerul de Finanțe, Ministerul Muncii și așa mai departe.